suntem în gara din Eskişehir. Plecăm pentru... Un weekend, 2 zile. Da, adică o să stăm sâmbătă noapte spre duminică în Konya. Ne-am păstrat cazarea din Eskişehir, o să revenim tot aici. O să fie o excursă de weekend. La Konya, unul dintre principalele orașe din Turcia și un centru foarte important pentru musulmani. Și să luăm un tren de mare viteză. Da, în mod normal, distanța asta de la Eskişehir la Konya am fi făcut-o cu autocarul în 5 ore. Și dacă luăm trenul ăsta de mare viteză, o să facem o oră 45. Da. Direct la de pe site-ul căilor ferate din Turcia. Am ajuns pe peron. Abia după ce scanează pașapoartele te lasă să mergi pe peron. Și acum așteptăm să ne vină trenul. S-ar arate ca ăsta, din ce zice Lau, doar că trebuie să vină. Sau chiar mai bine. Mai bine. O să tine așa albastru deschis, un turcoaz. Am și internet. Trebuie să te loghezi cu codul ăla de pe bilet și cu numărul locului. Am ajuns. Am venit într-un parc în apropierea gării, pentru că o să mergem pe jos până la cazare, foarte aproape. Și acum, dacă tot stăm aici, să vă spunem și de ce am vrut să venim în Konya. În primul rând pentru că e unul din cele mai importante orașe din Turcia. Konya a fost și capitala turcilor selgiucizi între secolele 12-13 și mare parte din clădirile istorice din centru sunt din perioada respectivă. O să vedem arhitectură selgiucidă, similară cu ce am văzut noi la Sivas. Dacă vă amintiți vlogul, dacă l-ați văzut, am fost în câteva madrase din Sivas și ele erau din perioada selgiucidă. Și al doilea motiv e că atunci când am mers în Capadocia, data trecută când am fost în Turcia, am trecut prin Konya, dar nu ne-am oprit și ulterior am aflat că aici e locul unde e mormântul lui Rumi. Eu mai auzisem de Rumi din diferite cărți și avea foarte multe citate. El fiind poet, avea versuri care erau foarte interesante pentru vremea actuală, chiar dacă ele sunt din secolul 12-13. Da. Și mi s-a părut interesant să venim într-un loc unde e așa de multă cultură și cumva un loc foarte important pentru islam și pentru musulmani. Și aici e locul unde, să zicem așa, se practică cel mai des ceremonial religios al dervișilor rotitori. Da, deci motivul pentru care am venit în Konya e Rumi și ritualul dervișilor rotitori. La care o să mergem după masă, diseară. De asta am și vrut să venim în weekend, pentru că ritualul e în fiecare sâmbătă. Dacă mergem la cazare, am luat o cazare pe Airbnb pentru o noapte la un băiat acasă. Da, e un apartament în care avem o cameră privată, o să împărțim cu el baia bucătărie, o să fie ok pentru o noapte. Partea asta centrală arată foarte bine. Toate clădirile sunt renovate. Și la parter au magazine. Nu știu exact ce e în partea de sus, dar sunt toate renovate. Konya este un oraș în care poți să simți atmosfera turcească autentică.
Este și printre orașele cele mai religioase din țară și asta se simte mai ales când ajungi în centrul orașului. Sunt foarte multe moschei. Dintre moscheile din perioada selgiucidă se remarcă moscheea Aladin de pe dealul cu același nume. Sultanul Aladin a cerut să aibă în mijlocul orașului un deal pentru a construi o moschee, așa că toți oamenii din oraș au adus pământ și au creat acest deal pe care astăzi se înalță moscheea. 8 sultani selgiuci sunt înmormântați aici. Tot în perioada Imperiului Selgiuc au fost ridicate și madrasa minaretului Ince și madrasa Karatai. În trecut au fost școli islamice, iar astăzi sunt muzee. Moscheea Azizie se remarcă prin arhitectura sa, un amestec de arhitectură otomană cu baroc european. Dacă celelalte din Konya datează din secolele 12-13, Moscheea Azizie a fost construită recent, în secolul al XIX-lea, pe locul unei alte moschei care azi. Dar pe lângă faptul că orașul a fost capitala Imperiului Selgiuc, să ne focusăm asupra faptului că este unul dintre cele mai importante centre culturale din Turcia și să ajungem la motivul principal pentru care am venit aici. Cum vă spuneam mai devreme, în Konya a trăit poetul și misticul Rumi, cunoscut de turci sub numele de Mevlana, care s-ar traduce ca stăpânul nostru. Rumi a fost înmormântat în Konya, iar mormântul său a devenit un loc de pelerinaj. Mausoleul Mevlana, construit în secolul al XIII-lea, este simbolul orașului Konya. Muzeul funcționează din 1920 și este un complex întins. Este unul dintre cele mai mari muzee din Turcia și al doilea cel mai vizitat muzeu după Palatul Topkapi din Istanbul. Intrarea în complex este gratuită. Înainte de asta a fost al doilea în topul muzeelor care generau cele mai mari venituri pentru Ministerul Culturii. Dar pentru că este considerat un loc de cult în lumea islamică, taxa de intrare a fost retrasă. Complexul este mai mereu aglomerat. Noi nu am fost în plin sezon turistic și cu toate astea, chiar și la ora deschiderii a fost destul de aglomerat. Sunt o mulțime de autocare care fac circuite în Capadocia și care se opresc în Konya pentru a vizita mausoleul. Sub domul verde se află sarcofagul lui Rumi. Tot aici sunt înmormântați tatăl lui și apropiații. Lângă sala cu sarcofage se află sala ritualurilor. Aici azi sunt expuse copii vechi ale Coranului, cărți de poezie islamică ale lui Mevlana și o cutie ce conține fire din barba profetului Muhammad. Chiar dacă pentru noi, cei din afara lumii islamice, muzeul este un obiectiv turistic, pentru musulmani este un loc de rugăciune. Oamenii se închină în fața mormântului lui Rumi și e de admirat modul în care reușesc să se roage în mijlocul unui du-te vino continuu. Sunt păreri pe internet care spun că numărul de vizitatori pe oră ar trebui limitat. Însă, dacă ești discret și încerci doar să observi și poate chiar să simți locul respectiv, ai parte de o experiență aparte.
În curtea complexului există morminte ale sultanilor vremii și ale familiilor acestora. Tot în complex există și un șir de săli în care sunt expuse obiecte ale dervișilor și unde se prezintă în etape viața lor. Statuile de ceară arată modul de viață al dervișilor și toate etapele prin care ei treceau de-a lungul evoluției lor. Povestea lui Rumi este o istorie vastă și complexă, iar Muzeul Panoramic din Konya te ajută să o înțelegi mai bine. Se află la doar câteva minute de mers pe jos de mausoleu și cuprinde o serie de picturi în ulei care prezintă scene din viața lui Rumi într-o ordine cronologică. La parterul muzeului, picturile îți arată călătoria lui Mevlana pornind din locul natal, orașul Belh din Afganistanul de azi, și ajungând în Konya, unde și-a petrecut restul vieții. Sunt expuse picturi cu toată evoluția lui Rumi și hărți cu răspândirea cultului său. În curtea interioară a muzeului există și replici în miniatură ale caselor Mevlevi din lume. La etajul muzeului există o panoramă tridimensională care prezintă istoria și viața din Konya. După moartea lui Rumi, discipolii săi au întemeiat Ordinul Mevlevi, cunoscut și sub numele de Ordinul Dervișilor Rotitori, a căror ceremonie este cunoscută în întreaga lume. În primul rând, ce este un derviș? Este un inițiat pe calea sufi. Sufismul este un curent răspândit mai ales în Persia, care se distanțează oarecum de abordarea tradițională a islamului. El pune accent pe căutarea interioară a lui Dumnezeu, pe iubirea reciprocă dintre divinitate și oameni și respinge astfel ideea inaccesibilității lui Dumnezeu. Rumi considera că Dumnezeu este unul singur, oricum este numit. Spunea că toate religiile vorbesc despre iubire, când de fapt iubirea nu are nicio religie. Pe tot parcursul anului, în Konya, în fiecare sâmbătă, are loc ceremonia dervișilor rotitori la Centrul de Cultură Mevlană de la ora 7 seara. De asta am și ales să venim în Konya în weekend pentru a putea vedea ceremonia. Nu e necesară vreo rezervare în avans, dar în plin sezon turistic e indicat să mergi măcar cu jumătate de oră înainte de începerea ceremoniei, pentru că există mulți turiști doritori să vadă dervișii rotitori. Deși când auzi despre dervișii rotitori din Konya, ai zice la prima vedere că e vorba de un dans sau o formă de divertisment, e departe de a fi așa ceva. La începutul ritualului, dervișii sunt așezați în șir, purtând mantii negre. Merg circular și se salută prin înclinarea capului. Se privesc în ochi pe rând, doi câte doi, simbolizând oglindirea lui Dumnezeu ce există în fiecare ființă umană. Apoi își scot mantile în semn de părăsire a mormântului și renaștere spirituală și, pe rând, cu mâinile încrucișate, care simbolizează unitatea cu Dumnezeu, pornesc într-o rotire frenetică, intrând în trans. Ceremonia se numește Sema și e un ritual vechi de 700 de ani. Prin Sema, dervișii comunică cu divinitatea. Ei intră în transă și se pot roti la nesfârșit. Rotirea e o formă de rugăciune și meditație prin care dervișii cred că se apropie de Dumnezeu.
O caracteristică importantă a acestui ritual este faptul că unește mintea, sufletul și corpul și le aduce în armonie. Rotirea are la bază ideea de ciclicitate. Lumea începe și se sfârșește în același loc. În 1925, Ataturk a interzis acest ritual pentru că îl considera păgân, dar ceremonia nu a dispărut complet. În 1950, legislația s-a mai relaxat și a permis ca ceremonia dervișilor rotitori să poată să apară în public cu acordul autorităților. Din 2005, ritualul este inclus pe lista Patrimoniului Mondial UNESCO. Sema e un ritual pe care nu îl vezi în fiecare zi și pe care nu îl poți vedea oriunde. Fiecare etapă a ceremoniei simbolizează ceva, iar modul în care dervișii se rotesc minute în șir, în aceeași direcție, cu ochii închiși și fără să amețească, demonstrează faptul că nu e vorba de un dans, ci de o formă de meditație, de o transă. Ritualul de la Centrul de Cultură Mevlană a durat o oră, însă dervișii se rotesc ore în șir pe zi.
Cam asta a fost excursia noastră la Konya de 2 zile. Acum ne aflăm într-un parc, Parcul Culturii, și mai avem puțin timp la dispoziție până mergem spre gară. A fost interesant. E un oraș mai conservator, cum am și citit pe net. Sunt foarte multe moschei, nici nu știu dacă am văzut un oraș cu atât de multe moschei. Dar atmosfera e tot la fel de prietenoasă, adică nu am simțit... Da, atmosfera e ca și în orice alt oraș din Turcia. Ce nu am văzut, de exemplu, comparând cu Eskişehir, acolo unde locuim de câteva săptămâni deja, nu am văzut deloc terase de tip baruri sau... Din ce am înțeles, nu se vinde nici alcool în supermarketuri, deși în Eskişehir am văzut Da. raion cu alcool, aici n-am văzut deloc. Sunt doar magazinele alea specializate. Și mult mai puține decât. Și asta zic că, na, comparativ cu Eskişehir, acolo unde ne-a surprins că am ajuns, că erau foarte multe terase și baruri unde lumea stătea ca într-o țară din Europa, să zic. Aici nu am văzut deloc. Și, spre exemplu, seara trecută, după ce am plecat de la ritualul dervișilor, am mers pe jos până la cazare și se făcuse deja 9:30 și era absolut tot centrul închis, toate magazinele alea cu suveniruri erau închise, restaurantele atunci parcă se închideau. Da. Și e diferit, pentru că în Eskişehir, dacă ești la 9:30, atunci ți se pare că începe viața, da, e diferit. Da, și experiența cu ritualul dervișilor și toate informațiile pe care le-am aflat și vizitarea muzeului, mausoleului, unde e înmormântat Rumi și tot complexul, mi-am dat așa foarte multe informații și am înțeles puțin diferit. Când ajungi într-un loc nou și afli mai multe decât ai citit, ți se formează așa puzzle-ul. Tot timpul când citești ceva, îți mai vine o întrebare și încă o întrebare. Și... A spus că e foarte multă istorie și nu ai cum să înțelegi atâta istorie într-un timp așa scurt. Dar asta e un lucru interesant, cum călătoritul te ajută să afli chestii și la un moment dat să înveți mai multe decât dacă doar ai citit chestiile astea undeva sau dacă te-ai uitat la documentare. Pentru că ajungi la fața locului, vezi niște lucruri, după care ajungi într-un alt loc și legi lucrurile pe care le-ai văzut anterior și din punct de vedere mai o chestie, te apropie mult de oameni, așa, adică, nu știu, te apropii de oameni de alte culturi, de alte religii, care vorbesc altă limbă. Chiar ne-am întâlnit cu un domn acolo în fața moscheii, lângă mausoleu, și ne-a întrebat de unde suntem, vrea foarte bine engleză și ne-a zis că pentru el nu contează cultura, religia, țara, el respectă și apreciază toți oamenii. Și... Da, asta vorbeam și cu Lau vis-a-vis de faptul că oamenii se închină la mormântul lui Rumi. Și poate că e ciudat pentru unii, pentru că Ataturk considera că tot ritualul e unul păgân și l-a și interzis. Și ne gândeam că, cum Rumi spunea că Dumnezeu e unul singur, indiferent de cum l-ai numit, și că iubirea nu are religie, poate mulți sunt de acord cu chestia asta, chiar dacă islamul nu e neapărat structurat pe ideea asta. Konya e un oraș unde merită să vii, măcar așa o zi, 2, 3, dacă ești în zonă. E turistic, am văzut mulți străini de peste tot, dar majoritatea vin acolo la mausoleu și la ritualul dervișilor. Da, eu că am venit, că inițial nu eram hotărât dacă să venim sau nu. La început ne gândeam dacă să venim aici să stăm o lună și nu în Eskişehir, doar că n-am găsit un apartament care să ne convină așa pentru o lună. Și era mult mai cald, da. Dar mă bucur că am ales să stăm în Eskişehir, pentru că îmi place mai mult, parcă. E mai fain orașul, ai râul ăla care e mult mai frumos și atmosfera e așa plină de tineri tot timpul. Cam asta e.